ոնց եք պատկերացնում, ոնց եք պատկերացնում, որ շրջափակման մեջից դուրս բացած անձնակազմ, որը ոչ մի զենքինամթերք, որը որ մի զենքինամթերք 90% օգտագործել անմիջապես այդ գործողության ընթացքում, ոնց կարա մտնի գործողության ու առաջարկություն լինի, որ մտնեն տղաներին։ Ne կանում են նրանում, որ ըստ էության Անդասկանյանի կողմից
asta de mă am adresat când am zis că ne care spune ăsta ide în asta că am avut asta pe zi era la go și asta de mă zera că spune arpes vor să se ducă pe că pe că și care trase asta că am avut am adresat vei putea cam poate să ne trase eu să mă arăt să că ne arăt că să să Ah, un da, este ora, să te mărcim,